Tuturor bine mă regăsim la un nou episod. Astăzi ne vom juca păcălici. Haideți să le jocul, fiindcă am mai dat o dublă. Am mai dat o dublă. Și mi s-a închis brusc telefonul când am vrut să pun pe suport. Jocul păcălici, o să auzi bine. Deci eu, cărțile sunt astea. Foarte distractiv, nu? Este foarte distractiv. Cine începe primul? Eu zic să facem piatră, farfecă, hârtie la cameră. Da. Piatră, da, hai, da și tu! Doar cu una. Piatră, farfecă, hârtie și... Egal! Piatră, farfecă, hârtie și... Și eu. Acum noi doi. 3, 2, 1 și... M-a bătut. Deci Ervin începe primul, eu al doilea, mama a treia. Bine, e ok. Este ok. Ok. Nu copia. Mama ta. Așa, cine începe? Gata? Nimeni n-are nicio pereche? Nu, eu Ai nu. luat? Eu n-am. Deci am să iau Tu erai, Eu am ți-ai fost luat? prim. Acum tu ești. Acum are eu. Stai să văd puțin dacă am. Nu. Iar eu. Mă, să nu le iau pe ăla, că ăla-i coșmarul vieții. Pe păcălici nu vrea să le Deci nu iei. suport. Eu sunt Cine prieten cu ia? Am păcălici. luat. Da, luat. Tu ești prieten? Mie Eu să- nu-mi place de... Opa! Opa, Ce avem noi aici? Are O cineva pereche pereche. cu maghiar și maghiară. Nu, mă gheam să Corect. trag eu. Corect. Și... Că vreau să le citesc. Păi La da, abonați, că foarte sunt bine, abonați care nu prea știe să citească. Nu, dar nu știu regulile Mam, jocului. dă-i, Cristina. Da. Nu știu Eu legile trebuie să jocului. iau. Da, păi am luat mele aici. L-ai luat? Deci eu nu vreau să vă judec gen că nu știți Acum iau eu să după aia citeți. Flavius. Și Ia, să Flavius. citeți. Să citiți. Am uitat român. Uite, poloneză cu polonez. Așa? Cum Da. arăt? Stai să se vadă. Opa. Așa. Polonez cu poloneză. Are pereche, pune jos. Da, nu. Eu? Acum, cine? Ervin, da? Dar nu trebuie neapărat să le arătați la Da, cameră. eu am Hai, zis dă-i. așa, ca să știe. Eu iau. Da, După hai. aia. Ca să înțeleagă. Stai să mă uit. Așa, nu am. Eu am tras. Și Uneori, acum urmează eu. Urmează eu. Bă, dar nici eu pe... ce țară ciudată, dar măcar există. Am văzut ceva la Ervin, am văzut ceva că l-are pe păcălicio, Bă, pe le-ai dat de Dâglea. gol, nu-i voie. Drâgle, prietenul meu? Na, și ne Cine? Tu? Drâglea îl poleclim Da, noi da. pe păcălici. Așa, la lintăm. Hai să Rus. vedem țările. Ux. Bă, Ervin nu prea are. Nici o pereche, nici acum. Vai, Bă, sărac. că ce Eu singurul care, eu cu mama avem Eu am perechi. două, îmi pare rău. Acum cine? Ai luat Eu am carte? luat. Flavius, ia carte. Wait a second. Ai luat? Ia. Acum eu. Iau eu. Opa, cred că am pereche. Hai că am Doamne, pereche ce dacă cărți e am. sus. It's ok. N-am pereche. Nu, acum, Ervin? Da. Nu. Ah, Și eu. Opa, Hai, o să- țăruța noastră, Hai că am- român Stai că am și cu eu. româncă. Bravo. Pereche. Stai. Ce se... Nice. Bai. Ninja. Adică ninja. Bulgarie. Nu, n-ai Am găsit. gălâng, gălâng. Acum cum luăm? Eu de la cine? Cum? De la tine cine ia? Acum facem un fel următor, ca și cercul. Cercul, Ca ceasul. și ceasul, ca și ceasul, nu mai știu. Ordinea ceasului. Ceasul Ordinea adică- ceasului. Ceasul pornește de acolo. De acolo. Deci vine pam, mama prima, eu al doilea. Ervin trage de la mine și mama trage de la Ervin. Na bine. Ervin trage de la Flavius. Nu, de la mama trebuie să tragi. Da? Și eu? Și tu de la mine. Stai o țel, că cred Și eu trag de la Stai o Ervin. țel, stai. Stai puțin. Stai o țel. Bă, că eu cred că îl iau pe Mongol cu păcăli. mongol, pereche. Pereche, bravo.
Hai. Ok. Da. Trebuie să mă uit. Tu tragi de la mine. Ăsta. Da. Hai, scăpat. Ok, am scăpat. Nu l-am pe păcăriș. Acum cine? Eu trag de la Cristina? Da. Da. Și după aia eu de la Flavius. Tragem. Stai că am pereche. Păi puneți-le foc la mie treaba German. cu tine. Trag eu? Da. Cu german. O luăm mexicană, bă. Acum Hai să mexican. mă văd, că nu prea mă văd. Cine Și trage? acum- Flavius trage de la mine, nu? Să nu le iau pe Nu mai am. cu haduc. Avem pereche. Hai că avem pereche, dacă e. Dacă trag de la Cristina Da. până Da. acum. Parcă am avut. Și am Hai, pereche. Mexic, unde ești? Mama m-a luat pe Mexico. Și am eu pereche. Mexican cu mexican. Și acum eu de la cine? De la trag? Flavius. Și Flavius de la mine. Și eu de O la tras. Flavius de la Albaneză. mine și eu de la mâna ta. Ui. Pam. Bă, dacă nu Oh. funeai albanez, aveam pereche. Păi nici eu n-am, oricum, stai liniștit. Corean Da, cu aveam. coreancă. Pereche. Coreea. Și cine Trage, Eu trage! Oh, numai nu la mine. Hindus sau ce e? Flavius Hindu. trage de la mine. Eu, Pereche. eu trag de la Pereche. mâna ta. Oleu, oleu. Unde ești? Vietnamez cu vietnamez. Na. Uai, astea șansele micuțe. Cine Hai, trage? da. Nu, tu tragi la mine. Da, și Flavius. Trage. Ok, trebuie să aleg o... Acolo e. Sărăs, Și sobolani. acum... Tu de la, nu? Eu Tu de trag. la ea. Nu, E- eu trebuie Oh să my trag. god, trage. Îmi ține aproape cărțile. Hai. Aoleu. Da. Yes! Mai am doar 2 cărți. Cam Și pereche. acum de la cine trag? Eu trag de tragi la la tine. Tu de la mine, dar trage Da. tu. Eu trebuie să trag. Și acum... Da? Trage de la mine. Nu. Și Flavius trage de la mine. O singură carte. Și eu trag de la mâna ta. Și am tras chinezul cu chinez și am ieșit. Ha, ha! Ai, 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 acum eu închid ochii că n-are rost. De la mine m-a luat. Ce bine pare. Acum vrei să nu-l tragi înapoi. Ha. Vezi că îl trage și ea, poate. Nu că tu dacă ai pereche și tragi, trebuie să tragi pereche, ai scăpat. Hai de viața Hai da, trage. Stai Bă, să... da, ține cărțile. Amestec? Amestec. Deci acum ai partea cea mai distractivă, Bă, că am atât îmi scăpat de place el. mie. I-am scăpat. Pe care? Hai, dar nu contează. Dar pe care pui vrei? mâna. Păi da, mă lași în pace, da? Hai. Hai! Acum să vezi, asta e distractiv. Acum să te văd pe tine. Trage, nu, eu n-am treabă. Hai, scăpat. Ai văzut? Da, exact de ce mi era frică n-am scăpat. Bine că am Așa e. scăpat eu de E el. adevărat proverbul, de ce ți-e frică nu scapi. Da, haideți să Întotdeauna. mai jucăm o rundă și dacă nu se termină runda asta pe Oprește-te, filmare... rog, filmarea că e prea mult. Da, îi o minută și Da, e suficient, hai. e suficient. O să mai vină Acesta încă a o fost filmare. jocul păcălici. Da, eu am fost Flavius. Pa, pa!